Crezi în a doua șansă, chiar și în cele mai improbabile circumstanțe? El avea totul, putere, bani și o sete de răzbunare. Dar punând o cerșetoare în pragul ruinării, în centrul planului său, nu și-ar fi putut imagina niciodată ce i-a rezervat destinul. Cine era, de fapt, cel care juca jocul? Rămâi cu mine până la final pentru a descoperi răsturnarea de situație pe care nimeni nu o aștepta. Bună! Ce bucurie că ești aici! Știai că avem un vis mare. Ne dorim să ajungem la 1000 de abonați pe canal pentru a aduce poveștile noastre emoționante la și mai mulți oameni. Fiecare abonat nou ne apropie de acest obiectiv incredibil. Ne poți ajuta să atingem acest vis? E simplu și rapid. Trebuie doar să apeși pe butonul de abonare. Ajutorul tău este extrem de important și înseamnă foarte mult pentru noi. Hai să atingem împreună această țintă. Îți mulțumim din suflet. Într-o seară ploioasă de iarnă, Leonardo Costa stătea în biroul său imens, luminat de reflectoarele orașului São Paulo, care sclipeau prin geamurile panoramice. Era o imagine a puterii, costum perfect croit, ceas de lux strălucind subtil pe încheietura mâinii și o expresie rece, calculată. Și totuși, în ochii lui era un foc mocnit, o furie pe care nici succesul său incredibil nu reușise să o stingă. Se ridică brusc, luând din sertar o fotografie veche. Era imaginea unei femei cu un zâmbet radiant, îmbrăcată într-o rochie elegantă. În colțul fotografiei era scris Leonardo și Clara, pentru totdeauna. Strânse fotografia cu putere, iar expresia de pe chipul său se întunecă. Clara îl părăsise cu 6 luni în urmă, distrugând tot ce el considerase sacru. O văzuse ultima dată într-o revistă, la brațul unui alt bărbat, un magnat rival. În acea clipă jurase răzbunare. Telefonul vibra pe birou, întrerupându-i gândurile. Era Matei, mâna sa dreaptă. Șefule, am găsit-o, femeia despre care ai întrebat. Leonardo nu spuse nimic pentru câteva secunde, dar apoi întrebă pe un ton controlat. E sigură? Nu vreau greșeli. Da, șefule, Camila Ribeiro trăiește pe stradă, în apropierea gării. Este exact ce căutăm. Zâmbetul care îi se formă pe buze era aproape imperceptibil, dar plin de intenții întunecate. Bine, mâine, la prima oră, o vreau aici. A doua zi, în pragul biroului său, apăru Camila Ribeiro, adusă de unul dintre asistenți. Hainele ei erau zdrențuite, iar chipul arăta urmele grele ale unei vieți trăite pe străzi. Ochii ei mari și întunecați priveau cu neîncredere, dar și cu o brumă de demnitate care părea imposibilă în acele condiții. Leonardo o privi evaluativ. Știi cine sunt?" întrebă, tonul său lipsit de emoție. Camila își ridică bărbia, deși vocea ei era slabă. Toată lumea știe cine ești. Dar ce vrei de la mine? El se ridică de la birou și se apropie încet. O afacere, o șansă de a-ți schimba viața. Timp de 30 de zile vei fi soția mea. La final, vei primi 1.000.000 de reali. Camila făcu un pas înapoi, uluită. Ce fel de glumă e asta? Eu nu sunt un obiect de vânzare. Leonardo își încrucișă brațele, păstrând același ton rece. Nu e o glumă. Și nu îți cer să te vinzi. Îți cer să accepti o înțelegere. Gândește-te bine, 1.000.000 de reali și un acoperiș deasupra capului timp de o lună. Sau te poți întoarce pe stradă. Tăcerea căzu între ei. Camila simți cum mândria era zdrobită de realitatea aspră a vieții pe care o ducea. Dar în ochii lui Leonardo văzu ceva ciudat, nu doar aroganță, ci și un soi de durere adânc ascunsă. După câteva clipe, își întoarse privirea și spuse aproape șoptit: Bine, dar am și eu condițiile mele. Leonardo ridică o sprânceană, intrigat. Condițiile tale? Să aud. Camila își îndreptă umerii, încercând să-și recapete controlul. Deși vocea îi tremura ușor, determinarea din ton era evidentă. Nu vreau să fiu tratată ca un simplu pion.
Dacă accept să joc jocul tău, atunci trebuie să-mi respecti demnitatea. Nu vreau insulte, umilințe sau priviri pline de dispreț. Înțelegi? Un zâmbet ironic îi se strecură pe buzele lui Leonardo. Curajoasă pentru cineva în poziția ta, dar bine, accept. Altceva. Camila făcu un pas înainte, privindu-l direct în ochi. Vreau să pot face ceva pentru mine, nu doar să stau la dispoziția ta. Dacă accept asta, vreau acces la educație sau orice mă poate ajuta să schimb ceva în viața mea după ce se termină. Nu vreau să rămân o simplă poveste de milă. Leonardo își studie interlocutoarea cu atenție. Ochii ei ardeau de o forță neașteptată, ceva ce nu anticipase. În adâncul minții sale, recunoscu un mic respect pentru îndrăzneala ei, dar acel respect era acoperit rapid de gheața planului său. Foarte bine, vei avea tot ce ai nevoie, dar, Camila, să nu uiți nici măcar pentru o clipă că acest aranjament are reguli stricte. Ești soția mea doar în acte și doar pentru 30 de zile. În public vom fi un cuplu fericit. În privat suntem nimic mai mult decât doi străini. Camila își mușcă buza, luptând cu un amestec de frustrare și frică. Și dacă nu respect regulile tale? Leonardo se apropie de ea, menținând o distanță suficientă pentru a nu părea amenințător, dar suficient de mică pentru a-și impune autoritatea. Atunci înțelegerea se anulează și nu vei primi niciun ban. Fără excepții, tăcerea se instală din nou, grea și încărcată. Camila știa că nu avea altă opțiune. Viața pe stradă o învățase că uneori supraviețuirea însemna să faci compromisuri dureroase. Cu o mică ezitare, întinse mâna spre Leonardo. Avem o înțelegere. Leonardo îi strânse mâna, dar zâmbetul de pe chipul lui era rece. Perfect. De mâine începe transformarea ta. Ai 30 de zile să te obișnuiești cu lumea mea, iar eu voi vedea cât de departe poate ajunge cineva ca tine. Pe măsură ce Camila era condusă afară de un asistent, gândurile îi alergau haotic. Fusese împinsă într-o situație care părea imposibilă, dar în același timp o șansă. O șansă de a demonstra că era mai mult decât un simplu pion în jocurile celor bogați. În acea noapte, în apartamentul său luxos, Leonardo se așeză lângă fereastră, privind luminile orașului. Planul său începea să prindă contur. Dar undeva, în colțul minții, o voce slabă îl avertiza că acest joc avea să fie mai periculos decât crezuse inițial. A doua zi dimineață, un convoi de mașini negre opri în fața unei clădiri vechi din apropierea gării. Camila, cu hainele zdrențuite și privirea vigilentă, aștepta deja pe trotuar, conștientă de privirile curioase ale trecătorilor. Ușa unei mașini se deschise, iar un bărbat în costum, asistentul lui Leonardo, îi făcu semn să intre. Domnișoară Ribeiro, vă rog să mă urmați. Domnul Costa v-a pregătit un program complet pentru astăzi, spuse bărbatul, fără să-și ascundă tonul de superioritate. Camila păși în mașină fără să răspundă. Privirea ei era fixată pe geam, evitând contactul vizual. În timp ce mașina accelera, simți o combinație de nervozitate și hotărâre. Nu avea de gând să cedeze presiunilor sau să fie transformată într-o marionetă. Când ajunseră la destinație, intră într-un salon elegant. Interiorul era inundat de lumină naturală, iar decorul minimalist, dar luxos, emana o eleganță de necontestat. O echipă de stiliști, machiori și croitori o întâmpină, fiecare aruncându-i o privire evaluativă. Deci, ea e, spuse una dintre stiliste, o femeie înaltă cu părul strâns într-un coc perfect. Va fi mult de lucru, dar nu imposibil. Camila strânse din maxilar, simțindu-se analizată ca un obiect. În timp ce mâinile lor începeau să o transforme, privirea îi rămase fixată în oglindă. Pentru prima dată în viața ei, chipul ei părea să se transforme într-o reflecție a lumii de care fusese exclusă atât de mult timp. Părul îi fusese aranjat într-un stil sofisticat, iar hainele vechi fuseseră înlocuite cu o rochie simplă, dar de o eleganță izbitoare.
Când Leonardo intră, încălzit de privirile aprobatoare ale stilistelor, chipul său rămase impasibil. O studie pe Camila de sus până jos, ca un artist care își analizează opera. Merge, spuse el sec, înainte de a se întoarce către echipă. Să fie gata până diseară, avem un eveniment important. Ce eveniment? Întrebă Camila, în sfârșit găsindu-și curajul să vorbească. Leonardo se întoarse spre ea, ridicând o sprânceană. Prima noastră apariție publică ca soț și soție. Trebuie să fii impecabilă. Publicul adoră o poveste de succes, iar tu ești... Interpretarea mea. Cuvintele lui loviră ca un pumn. Interpretarea ta? Deci asta sunt pentru tine, o poveste fabricată pentru ochii lumii? Exact. Dar, dacă faci bine, povestea asta îți poate schimba viața, replică el cu un ton calm, dar rece. În acea seară, Camila coborî pe scările impunătoare ale vilei lui Leonardo, îmbrăcată într-o rochie de seară de culoarea smaraldului, care îi evidenția silueta. Invitații de la evenimentul exclusivist o priveau cu interes, șoptind între ei. Leonardo îi întinse brațul, iar ea îl luă cu o ezitare bine ascunsă. Zâmbetul ei era calculat, iar ochii îi erau atenți la fiecare mișcare. În mijlocul aplauzelor și al privirilor admirative, Leonardo șopti aproape imperceptibil. Ești mai bună decât mă așteptam. Dar nu uita, Camila, totul e un joc. Și jocurile se termină. În timp ce amândoi își purtau rolurile cu perfecțiune, undeva, în sufletul lor, începea o schimbare. Camila nu mai era doar o femeie de pe stradă, iar Leonardo începea să simtă greutatea propriei răzbunări. Pe măsură ce seara avansa, Camila naviga printre invitații evenimentului cu o grație neașteptată, adaptându-se rapid la rolul impus. Fiecare zâmbet și fiecare replică erau atent calculate. Observa cum privirile invitaților oscilau între admirație și scepticism, dar în cele din urmă, succesul ei părea incontestabil. Leonardo, pe de altă parte, părea încântat de efectul pe care Camila îl avea asupra publicului. În timp ce se aflau lângă un grup de investitori importanți, unul dintre ei, un bărbat solid cu un aer autoritar, se apropie, zâmbind larg. Leonardo, mi-ai ascuns o surpriză interesantă, spuse acesta, aruncând o privire spre Camila. Soția ta e absolut fermecătoare. Unde ai ascuns-o până acum? Leonardo zâmbi rece. Am preferat să păstrez viața mea personală departe de ochii curioși. Dar, acum că totul e oficial, e momentul să împărtășesc bucuria. Camila își păstră expresia calmă, dar simțea în interior un amestec de furie și frustrare. Se simțea redusă la un trofeu, o piesă în jocul lui Leonardo. Totuși, se înclină ușor, oferindu-i investitorului un zâmbet. E o onoare să-l sprijin pe Leonardo. Ambiția și viziunea lui sunt inspiraționale. Răspunsul ei diplomatic îl făcu pe investitor să râdă încântat. Ești perfectă pentru el, Leonardo. Cred că această alianță va aduce mai mult decât succes personal. Îmi inspiră încredere pentru viitorul companiei. Leonardo îi mulțumi cu un clinchet de pahare, dar în privirea lui se întrezărea o umbră de gânduri adânci. În timp ce conversația continuă, Camila observă cum se retrăgea încet în sine, pierzând contactul cu ceea ce se întâmpla în jur. Mai târziu, când petrecerea se apropia de sfârșit, Camila și Leonardo se urcară în mașină pentru a se întoarce la vilă. Tăcerea dintre ei era grea. În cele din urmă, Camila se întoarse spre el, privindu-l direct. De ce ai ales să faci asta? Întrebă ea, încet, dar ferm. Ce urmărești, cu adevărat? Leonardo își întoarse privirea către ea, studiindu-i chipul. Tu doar joacă-ți rolul, Camila. Nu-ți bate capul cu lucruri care nu te privesc. Dar răspunsul său, evaziv, o frustra. Ești prea inteligent ca să faci ceva atât de complicat, fără un motiv personal. E ceva mai mult aici, ceva ce ascunzi. Ochii lui Leonardo sclipeau de o furie reținută. Nu contează motivele mele. Tot ce contează este să terminăm această înțelegere și să mergem mai departe. Camila se rezemă de spătarul scaunului, oftând. Poți să spui ce vrei, dar știu că nu sunt doar o parte din planul tău.
Oricât ai încerca să pari insensibil, ești om, Leonardo. Și oamenii sunt întotdeauna mai complicați decât vor să admită. Leonardo nu răspunse, lăsând tăcerea să umple din nou spațiul dintre ei. Dar în interior, cuvintele Camilei îl atingeau mai mult decât ar fi vrut să recunoască. La vilă, în timp ce Camila se retrăgea în camera ei, Leonardo rămase în biroul său, sorbind încet dintr-un pahar de whisky, privi fotografia cu Clara, ascunsă într-un sertar. Planul său, menit să fie o răzbunare curată, părea să devină mai tulbure cu fiecare zi. Camila nu era ceea ce se așteptase. Nu era o victimă ușor de manipulat, ci o forță neașteptată, care îi răscolea propriile slăbiciuni. În timp ce noaptea înainta, Leonardo își aprinse un trabuc, privind orașul care nu dormea niciodată. Pentru prima dată, se întrebă dacă nu cumva jocul pe care îl începuse avea să-l consume mai mult decât își imaginase. Dimineața, razele soarelui pătrundeau prin perdelele grele ale vilei, aruncând umbre lungi pe pereții încărcați de artă. Camila se trezi devreme, ca de obicei. Obișnuința vieții pe stradă nu-i permisese niciodată să doarmă prea mult. Își trecu degetele prin părul aranjat cu grijă în ziua precedentă și privi în jur. Camera era opulentă, cu mobilier de lemn masiv și un pat care părea mai degrabă un tron. Contrastul cu viața ei de până atunci era atât de mare, încât aproape că îi tăia respirația. Coborând scările, simți mirosul cafelei proaspăt făcute. În bucătăria imensă, un majordom îi indică politicos să se așeze. În fața ei era întins un mic dejun luxos, dar apetitul îi lipsea. În timp ce își sorbea cafeaua, gândurile îi erau tulburi. Planul lui Leonardo era clar, dar intențiile lui adevărate rămâneau ascunse. Totuși, simțea că, dincolo de aroganța lui, se afla o poveste mai complicată. Leonardo intră în bucătărie la scurt timp, impecabil îmbrăcat, emanând aceeași autoritate rece. Își turnă o cafea fără să spună un cuvânt, dar o privire scurtă spre Camila arăta că observa totul. "Astăzi avem o întâlnire importantă," spuse el într-un final, fără să o privească direct. "Va fi prima noastră ieșire în cercurile de afaceri. Este crucial să te comporți la fel de bine ca aseară." Camila ridică o sprânceană, încercând să-și păstreze calmul. "Deci tot ce contează e să fii un accesoriu impecabil? Nimic mai mult?" Leonardo își întoarse privirea către ea, vocea lui devenind mai aspră. "Tu ai acceptat termenii înțelegerii noastre. Nu ai dreptul să-mi reproșezi ce am cerut." "Poate," răspunse Camila, ridicându-se de la masă, "dar, dacă tot sunt forțată să fac asta, să știi că nu voi fi doar o marionetă. Îmi voi găsi propria voce, chiar dacă asta te deranjează." Privirea lor se ciocni pentru câteva clipe, încărcată de o tensiune neașteptată. Leonardo, obișnuit să domine orice situație, simți pentru prima dată că cineva îi ținea piept. Aceasta nu era o femeie ușor de manevrat, iar asta îl fascina și îl irita deopotrivă. La prânz se aflau într-o sală de conferințe luxoasă, cu un grup de oameni de afaceri influenți. Leonardo conducea discuțiile, prezentând un proiect nou, menit să consolideze poziția companiei sale pe piață. Camila stătea alături de el, într-o rochie albastră elegantă, oferind doar câteva zâmbete politicoase, dar, la un moment dat, unul dintre investitori îi adresă o întrebare directă. "Doamnă Costa, ce părere aveți despre impactul social al acestui proiect? Sunteți de acord că va influența comunitățile mai puțin privilegiate?" Surprinsă de întrebare, Camila aruncă o privire scurtă spre Leonardo, care îi transmitea subtil, prin privirea lui, să răspundă cu precauție. Dar ea decise altfel. Se aplecă ușor înainte și își găsi curajul. "Cred că impactul social al unui proiect este la fel de important ca succesul financiar. Dacă există o cale prin care să beneficieze ambele părți, ar trebui să fie prioritatea noastră." Camera se umplu de o tăcere surprinsă. Leonardo o privi fix, dar nu interveni. O parte din el recunoștea că răspunsul ei fusese bine gândit, dar cealaltă parte era furioasă că nu-l consultase. La finalul întâlnirii,
În mașină, Leonardo rupse tăcerea. Ai fost inteligentă. Dar nu uita, Camila, trebuie să fii prudentă. Lumea asta poate fi crudă. Nu sunt o naivă, Leonardo, răspunse ea calm, dar ferm. Am supraviețuit pe străzi. Crezi că lumea ta e mai dură decât aceea? Acea replică îl lăsă fără cuvinte pentru o clipă. Pentru prima dată, începu să vadă în Camila mai mult decât o simplă unealtă. Era o femeie cu o forță interioară remarcabilă, iar asta îl atrăgea într-un mod neașteptat și incomod. Noaptea, Leonardo se retrase din nou în biroul său, meditând la ziua care trecuse. Gândurile lui despre Clara începeau să pălească, fiind înlocuite de ceva mai prezent. Camila devenea o enigmă pe care nu o putea ignora, iar asta îi complica tot planul. Iar în adâncul său începea să se întrebe dacă răzbunarea lui merita cu adevărat tot acest efort. Ziua următoare începu cu o surpriză neașteptată. Camila, îmbrăcată într-un costum simplu, dar elegant, stătea în grădina vilei, admirând liniștea dimineții. Fusese instruită că va avea o nouă întâlnire importantă cu o delegație internațională, iar Leonardo îi oferise din nou aceeași avertizare sumbră să nu facă greșeli. Deși părea calmă, în interior simțea o furtună. Începuse să înțeleagă că acest joc nu era doar despre bani sau statut. Era ceva mai profund. Leonardo părea bântuit de ceva ce ea încă nu reușea să deslușească. Dar asta nu o împiedica să își propună să-și croiască propriul drum. În cele din urmă, acești 30 de zile reprezentau o oportunitate rară. Leonardo a apărut brusc, îmbrăcat într-un costum impecabil, cu acea atitudine rece care îl caracteriza. Se opri lângă ea, urmărindu-i silueta pentru câteva secunde. Ai învățat repede să te integrezi, spuse el, rupând tăcerea. Când nu ai altă opțiune, înveți repede, replică ea fără ezitare. Poate că ai dreptate, răspunse el, cu un zâmbet vag, aproape imperceptibil. Dar nu uita, lumea noastră are reguli și fiecare mișcare greșită vine cu un preț. Camila îl privi direct, ochii ei întunecați pătrunzând dincolo de masca lui de siguranță. Poate că și lumea ta are reguli, Leonardo, dar asta nu înseamnă că sunt mai aspre decât cele ale lumii de unde vin eu. Leonardo ezită o clipă, iar o umbră de admirație îi se strecură în privire, dar momentul trecu repede. Hai să mergem. Suntem așteptați. Când ajunseră la întâlnire, atmosfera era tensionată. Delegația străină era compusă din oameni de afaceri severi, iar Leonardo părea să domine discuția cu ușurința cu care manevra totul. Camila stătea alături, ascultând atent. La un moment dat, unul dintre membrii delegației își exprimă îngrijorarea legată de viabilitatea socială a proiectului propus. Leonardo ridică o sprânceană, pregătindu-se să răspundă, dar Camila interveni înainte ca el să poată spune ceva. Cu o voce calmă, dar hotărâtă, spuse: Înțeleg preocupările dumneavoastră, dar cred că orice afacere solidă trebuie să includă o componentă care să susțină comunitatea locală. Este o investiție nu doar în viitorul afacerii, ci și în viitorul oamenilor. Tăcerea care căzu în sală fu scurtă, dar puternică. Leonardo o privi, surprins și, pentru prima dată, incapabil să-și ascundă complet emoțiile. Deși ar fi trebuit să fie furios pentru că intervenise, răspunsul ei fusese atât de bine articulat, încât chiar și el recunoștea valoarea lui. După întâlnire, în mașină, între ei era o tăcere apăsătoare. Camila se aștepta ca el să izbucnească, dar în schimb, Leonardo spuse încet: Ai curaj și ai dreptate. Dar să nu crezi că asta te va proteja dacă faci un pas greșit. Nu caut protecția ta, Leonardo, răspunse Camila, privindu-l fix. Caut să demonstrez că nu sunt doar o piesă în jocul tău. Leonardo o privi câteva momente, apoi își întoarse privirea spre geam. S-ar putea să descoperi că jocul acesta e mai complicat decât pare. Pe măsură ce zilele treceau, tensiunea dintre ei creștea, dar la fel și respectul. Camila începea să vadă crăpăturile din armura lui Leonardo, momentele în care ochii lui trădau o durere adânc ascunsă. Iar Leonardo,
La rândul său, observa forța incredibilă care o ghida pe Camila, o forță pe care el însuși nu și-o mai simțise de mult. Într-o seară, în timp ce Camila era în bibliotecă, citind în liniște, Leonardo apăru. Se opri în prag, privindu-o fără să spună nimic. În cele din urmă, rupse tăcerea. Știi, nu m-aș fi așteptat să te descurci atât de bine. Ai reușit să surprinzi pe toată lumea. Camila închise cartea, ridicând privirea spre el. Poate că nu m-ai cunoscut cu adevărat. Poate că nimeni nu a încercat vreodată. Leonardo oftă ușor, o umbră de melancolie strecurându-se în tonul său. Poate, dar oamenii rar sunt ceea ce par. Acea seară avea să fie punctul în care granițele dintre ei începeau să se estompeze. Și niciunul dintre ei nu era pregătit pentru ceea ce urma să vină. Dimineața următoare, Camila era deja obișnuită cu rutina impusă. Își începea ziua devreme, luând parte la lecții de etichetă și discurs pe care Leonardo insistase să le urmeze. Deși obositoare, aceste lecții deveniseră o provocare pe care o acceptase cu determinare. Știa că fiecare pas era o oportunitate de a-și demonstra valoarea, nu doar lui Leonardo, ci și ei însăși. În timp ce se pregătea pentru o altă întâlnire importantă, primise o veste neașteptată. Leonardo i-a anunțat pe un ton calm, dar ferm, că urmau să participe la o gală de caritate organizată de Clara, fosta lui logodnică. Inima Camilei tresări la auzul numelui. În sfârșit, înțelegea o parte din motivațiile lui Leonardo. Gala era un câmp de luptă subtil, unde urma să-și măsoare puterile cu trecutul său. Când au ajuns la eveniment, atmosfera era electrică. Sala imensă era decorată cu eleganță, iar invitații erau un amestec de oameni de afaceri, celebrități și figuri politice. Toți păreau să aibă un interes ascuns, iar Camila simți privirile critice căzând asupra ei de îndată ce intrase braț la braț cu Leonardo. Amintește-ți, îi șopti el în timp ce traversau încăperea. Nu ești doar soția mea în acte în această seară. Trebuie să-i faci pe toți să creadă că ești femeia perfectă pentru mine. Camila își înclină ușor capul, răspunzând pe același ton, îți promit că nu voi dezamăgi. În mijlocul conversațiilor superficiale și a râsetelor politicoase, Camila o zări pe Clara. Fosta logodnică a lui Leonardo era exact cum o imaginase. Elegantă, fermecătoare, cu o siguranță pe care doar privilegiul o putea oferi. Stătea înconjurată de o mulțime de admiratori, dar ochii ei se opriră imediat asupra lui Leonardo și Camilei. Clara traversă încet sala, pășind cu grație, și se opri în fața lor. Zâmbetul de pe buzele ei era amabil, dar privirea era rece. Leonardo, spuse ea cu o voce melodioasă, ce surpriză plăcută, și aceasta trebuie să fie soția ta. Leonardo păstră calmul, oferind un zâmbet distant. Da, Clara, ea este Camila. Cred că v-ați întâlnit deja, din articolele din presă. Camila simte o tensiune în aer, dar nu lăsă să se vadă. Își întinse mâna spre Clara. Încântată să vă cunosc. Leonardo mi-a vorbit foarte mult despre dumneavoastră. Clara o privi cu un amestec de curiozitate și superioritate. Oh, sunt sigură că da. Leonardo și cu mine avem o istorie bogată, dar sunt fericită să văd că ați reușit să-l inspirați să înceapă din nou. Camila îi răspunse cu un zâmbet calm. Cred că fiecare dintre noi inspiră pe cineva, fie că știm sau nu, iar Leonardo e un om care nu încetează să inspire, indiferent de circumstanțe. Clara păru ușor surprinsă de răspunsul bine calculat al Camilei, dar nu spuse nimic. Conversația fu întreruptă de un alt invitat, care veni să o salute pe Clara, iar ea se retrase elegant, nu înainte de a arunca o ultimă privire evaluativă asupra Camilei. Mai târziu, în timpul cinei, Camila observă că Leonardo era mai tăcut decât de obicei. Stătea alături de ea, dar părea pierdut în gânduri. Într-un moment de liniște, se aplecă ușor spre el. A fost dificil să o vezi din nou, nu-i așa? Îl întrebă ea încet, aproape șoptit. Leonardo nu răspunse imediat. Își strânse ușor maxilarul, apoi își întoarse privirea spre ea.
Nu e important. Ce contează e că ea vede acum ceea ce a pierdut. Ești sigur? Insistă Camila, încercând să-l pătrundă cu privirea. Uneori, răzbunarea nu oferă răspunsurile pe care le căutăm. Pentru prima dată, Leonardo părea vulnerabil. Își plecă privirea pentru câteva clipe, apoi zâmbi amar. Poate că ai dreptate, dar uneori e tot ce ne rămâne. Camila tăcu, respectând distanța pe care el părea să o impună. Dar în adâncul ei, începea să înțeleagă că Leonardo nu era doar un bărbat plin de furie și dorință de răzbunare. Era cineva care fusese rănit profund, iar întreaga sa lume fusese construită pentru a masca această durere. Pe drumul spre casă, tăcerea dintre ei nu mai era una tensionată, ci mai degrabă una care purta o înțelegere tacită. Camila știa că zidurile lui Leonardo începeau să se clatine, iar Leonardo simțea că, în prezența Camilei, începea să-și pună la îndoială propriile motivații. Iar jocul, pe care îl începuse cu atât de multă siguranță, devenea tot mai greu de controlat. Ziua următoare începu cu o schimbare subtilă în dinamica dintre Camila și Leonardo. În timp ce ea continua să învețe regulile lumii lui, devenea din ce în ce mai evident că relația lor, deși inițial o simplă înțelegere, începea să depășească limitele trasate. O tensiune neexplorată plutea între ei, amestecată cu un respect crescând și momente de vulnerabilitate rare, dar palpabile. În dimineața aceea, Camila ieși în grădină, purtând o ținută casual pe care nu o mai încercase până atunci, o pereche de pantaloni dein și o cămașă albă. Simplitatea ei contrasta cu luxul vilei, dar tocmai această naturalețe părea să o facă și mai remarcabilă. Leonardo, care se pregătea să plece spre birou, o văzut de la distanță. Se apropie încet, ținând o ceașcă de cafea în mână. "Nu te așteptam trează atât de devreme," spuse el, oprindu-se lângă ea. Camila se întoarse spre el, zâmbind ușor. Obișnuință, pe stradă diminețile de vreme erau cel mai sigur moment pentru a-ți planifica ziua. Leonardo își îngustă privirea, încercând să descifreze dacă tonul ei era nostalgic sau dureros. Și acum? Cum e să începi ziua într-un loc ca acesta? Camila privi grădina, apoi își plecă ușor privirea. Frumos, dar ciudat. Luxul acesta nu mi-aparține. E temporar. Îmi amintesc asta în fiecare zi. Leonardo ezită, apoi spuse ceva neașteptat. Poate că nu e doar temporar. Oamenii se schimbă, circumstanțele se schimbă. Camila se uită fix la el, surprinsă de notele de sinceritate din vocea lui. Crezi cu adevărat asta, Leonardo? Sau e doar ceva ce spui pentru a te convinge pe tine însuți? Pentru o clipă, chipul lui Leonardo trădă ceva ce rar lăsa la vedere, îndoială. Dar înainte ca ea să poată citi mai mult, își recăpătă controlul. Am întâlniri toată ziua, spuse el, schimbând subiectul brusc. La prânz voi trimite pe cineva să te ia. Avem o altă gală în seara asta. Asigură-te că ești pregătită. Camila oftă, dar acceptă instrucțiunile fără proteste. Era evident că zidurile lui Leonardo, deși crăpau, erau încă solide. Seara, în timpul galei, atmosfera era diferită de cea precedentă. De această dată, tema evenimentului era un proiect caritabil dedicat susținerii tinerilor fără adăpost, un subiect care o afecta direct pe Camila. În timp ce invitații discutau superficial despre importanța donațiilor, Camila asculta în tăcere, simțindu-se din ce în ce mai inconfortabil. Într-un moment de liniște, în fața unei audiențe largi, gazda evenimentului îi invită pe Camila și Leonardo să vorbească despre importanța proiectului. Camila simți cum pulsul îi accelerează. Leonardo îi aruncă o privire scurtă, apoi spuse, "Te descurci?" Fără să ezite, Camila păși înainte, luând microfonul. Cu o voce clară, începu, "Înainte să fiu aici, în fața voastră, am cunoscut o altă lume. O lume unde fiecare zi era o luptă pentru supraviețuire. Proiecte ca acesta nu sunt doar necesare, sunt vitale. Nu vorbim doar despre oferirea unei mese calde sau a unui acoperiș pentru o noapte. Vorbim despre redarea demnității, despre speranță.
Sala rămase tăcută, fiecare cuvânt al ei răsunând cu o greutate pe care nimeni nu o anticipase. Leonardo, aflat în spatele ei, o privi fascinat. Cuvintele ei nu erau doar puternice, erau sincere. Când Camila încheie, aplauzele umplură sala, dar ea nu zâmbi triumfător. Se întoarse spre Leonardo, privindu-l direct în ochi. Asta e lumea mea, Leonardo, cea pe care tu încerci să o folosești ca parte a jocului tău, dar pentru mine nu e un joc. E viața. Leonardo nu răspunse. Era o tăcere diferită, una încărcată de gânduri pe care nu era pregătit să le împărtășească. În acea noapte, la vilă, Camila își petrecea timpul singură în cameră, reflectând la ziua care trecuse. Tocmai când se pregătea să se retragă, un ciocănit ușor se auzi la ușă. Era Leonardo. "Pot intra?" întrebă el. Ea aprobă din cap, iar el închise ușa în urma lui. Pentru prima dată, părea mai vulnerabil decât îl văzuse vreodată. "Am vrut să-ți mulțumesc," spuse el, stând în picioare lângă birou. "Cuvintele tale au avut un impact, mai mult decât mi-aș fi imaginat." Camila îl privi, simțind că momentul era diferit. Pentru mine nu era despre impact, era despre adevăr. Leonardo rămase tăcut pentru câteva momente, apoi spuse încet: "Poate că și eu am nevoie să-mi înfrunt adevărul, dar nu știu dacă sunt pregătit." Pentru prima dată, Camila simți că Leonardo era aproape de a renunța la masca pe care o purtase atât de mult timp. "Când vei fi pregătit, Leonardo, știi unde să mă găsești," spuse ea, cu o căldură sinceră în voce. El dădu din cap, apoi ieși, lăsând în urma lui un sentiment profund de schimbare. Jocul pe care îl începuseră se transforma în ceva mult mai complex, iar pentru prima dată părea că niciunul dintre ei nu mai avea control total asupra a ceea ce urma să vină. Dimineața care urma era tăcută, dar plină de o tensiune subtilă între Camila și Leonardo. Ea își petrecea timpul în bibliotecă, răsfoind cărți, încercând să-și găsească liniștea într-o lume care părea din ce în ce mai complexă. Leonardo, în schimb, era retras în biroul său, revizuind documente, dar cu gândurile întoarse constant la cuvintele Camilei din noaptea precedentă. După câteva ore, Camila fu surprinsă de apariția unui mesaj trimis de un asistent al lui Leonardo. "Te aștept la prânz în grădină." Era o invitație neobișnuită, iar curiozitatea o împinse să accepte. Când ajunse în grădină, găsi o masă aranjată simplu, dar elegant. Leonardo stătea deja acolo, privindu-i sosirea cu un zâmbet abia schițat. "E ceva ce vreau să discutăm," începu el, făcându-i semn să ia loc. "Ai reușit să-ți găsești răspunsurile peste noapte?" întrebă ea, într-un ton neutru, dar atent. Leonardo ezită, apoi oftă adânc. "Nu toate, dar cred că trebuie să îți explic ceva." Camila îl privi tăcută, oferindu-i spațiul de care avea nevoie. Era pentru prima dată când părea dispus să-și deschidă cu adevărat gândurile. "Clara," începu el, pronunțând numele fostei sale logodnice cu o greutate vizibilă. "Nu a fost doar o iubire pierdută, ea a fost parte din tot ce am construit. Am crezut că vom avea un viitor împreună, dar când a plecat, nu doar că m-a părăsit, m-a distrus. Și, în mintea mea, am vrut să-i arăt că nu mă poate înfrânge." Camila îl ascultă cu atenție, surprinsă de sinceritatea lui. "Și de aceea m-ai ales pe mine? Pentru a-i arăta că poți înlocui ce ai pierdut?" Leonardo clătină din cap. "Nu, la început, poate că asta a fost intenția. Dar acum nu mai sunt sigur. Tu nu ești cum am crezut că vei fi. Ești mai mult. Și asta complică totul." Camila simți un amestec de furie și empatie. "Leonardo, nu sunt un simbol al răzbunării tale. Sunt o persoană cu propria mea poveste și propriile mele dureri. Dacă crezi că vei găsi liniștea prin mine, te înșeli." El nu răspunse imediat. Își plecă privirea, strângând ușor paharul din fața lui. "Știu, dar e greu să renunț la ceea ce am crezut că îmi doresc." În tăcerea care urma, Camila simți că zidurile lui Leonardo se destrămau, dar mai era încă mult de muncă pentru ca el să accepte adevărata schimbare. Spre seară, Leonardo primi o veste care avea să schimbe dinamica celor 30 de zile.
O întâlnire neașteptată cu un consorțiu internațional avea loc la doar câteva zile distanță, iar prezența Camilei era cerută explicit, ca parte a imaginii publice pe care o construise. Camila află despre asta dintr-o discuție indirectă cu Matei, mâna dreaptă a lui Leonardo. Deci acum sunt un pion esențial în strategia ta de afaceri? Îl confruntă ea pe Leonardo în biroul lui. El ridică privirea de la documentele sale, calm, dar cu o ușoară oboseală în ochi. Nu e o strategie, e realitatea. Ai devenit parte dintr-un sistem care te vede ca pe o soluție. Și tu ce vezi, Leonardo? O soluție? Sau ceva mai mult? Insistă ea, provocându-l. El se ridică de la birou, apropiindu-se încet. Nu știu ce văd, Camila, dar știu că ceea ce simt devine din ce în ce mai greu de ignorat. Cuvintele lui o lăsară fără replică pentru câteva momente. Erau simple, dar încărcate de o sinceritate pe care nu o mai văzuse la el. Trebuie să fii pregătită pentru întâlnirea cu consorțiul, continuă el, schimbând tonul brusc. Vom pleca mâine seară spre Rio. Înțeleg, răspunse ea, dar privirea ei trăda gândurile complicate care o frământau. În noaptea care urma, Camila nu putu dormi. Își aminti de viața ei de pe străzi, de lupta continuă pentru supraviețuire. Acel $1.000.000 care o aștepta la finalul celor 30 de zile părea mai puțin important acum decât șansa de a descoperi cine era cu adevărat. Însă întrebarea care o măcina cel mai tare era simplă. Leonardo avea cu adevărat șansa să devină omul pe care ea începuse să-l vadă? Sau era condamnat să rămână prins în propriile umbre? Răspunsul avea să vină mai repede decât se aștepta. Călătoria spre Rio începu sub semnul unei tensiuni tăcute. În avionul privat, Leonardo stătea retras, citind documentele pentru întâlnirea cu consorțiul. Camila, pe de altă parte, privea pe geam, pierdută în gânduri. Deși împărțeau același spațiu, distanța emoțională dintre ei părea mai mare ca niciodată. Când aterizară, un convoi îi aștepta pentru a-i conduce la hotel. Rio de Janeiro strălucea sub luminile serii, o combinație de opulență și haos care rezuma perfect lumea lui Leonardo și cea din care venea Camila. Ajunși la hotel, fiecare se retrase în camera sa. Camila știa că ziua următoare avea să fie decisivă, dar ceva în ea simțea că nu doar întâlnirea cu consorțiul avea să fie un punct de cotitură. Dimineața aduse cu ea agitația pregătirilor. Camila era îmbrăcată într-un costum alb, elegant, care îi sublinia rafinamentul dobândit în săptămânile petrecute alături de Leonardo. Când ieși din cameră, îl găsi pe el așteptând în hol, impecabil ca întotdeauna. Ochii lui se opriră asupra ei pentru o clipă mai lungă decât era necesar. "Arăți bine," spuse el într-un ton neutru, dar privirea îi trăda o admirație sinceră. "Mulțumesc," răspunse ea, simțind cum inima îi bătea mai tare decât ar fi vrut să recunoască. Ajunși la clădirea unde urma să aibă loc întâlnirea, tensiunea era palpabilă. Membrii consorțiului erau figuri importante, fiecare dintre ei obișnuit să dicteze și să influențeze decizii majore. Camila fu introdusă ca soția domnului Costa, un rol pe care îl purta cu mai multă siguranță decât și-ar fi imaginat vreodată. Pe măsură ce discuțiile avansau, deveni evident că prezența Camilei atrăgea atenția într-un mod neașteptat. Unul dintre membrii, un bărbat cu ochelari și o expresie severă, îi adresă direct o întrebare. "Doamnă Costa, din câte înțeleg, aveți o perspectivă unică asupra importanței integrării sociale în proiectele corporative. Ce credeți că ar trebui să fie prioritatea noastră în inițiativele viitoare?" Camila simți cum toate privirile se întoarseră către ea. Simți o strângere în stomac, dar zâmbi calm. "Cred că prioritatea ar trebui să fie investiția în oameni. Fiecare proiect are impact asupra comunităților, dar întrebarea esențială este: îi ridicăm sau îi lăsăm în urmă? Afacerile nu ar trebui să fie doar profitabile, ci și responsabile. Iar responsabilitatea începe cu cei mai vulnerabili." Răspunsul ei stârni un murmur de aprobare.
Leonardo o privi pentru prima dată, nu ca pe o aliată temporară, ci ca pe cineva care putea să-l provoace și să-l inspire. După întâlnire, se retraseră într-o sală privată pentru a discuta despre concluziile zilei. În timp ce echipa analiza detalii tehnice, Leonardo îi ceru Camilei să rămână după ce ceilalți părăsiră încăperea. A fost bine, spuse el, apropiindu-se. Mai mult decât bine, de fapt. Ai reușit să captezi atenția tuturor? Mulțumesc, răspunse ea, dar tonul ei era precaut. Deși știu că asta face parte din jocul tău. Leonardo clătină ușor din cap, oprindu-se la câțiva pași de ea. Nu mai sunt sigur ce face parte din joc și ce nu. Tu m-ai făcut să mă îndoiesc de propriile mele planuri, Camila. Privirea lui era sinceră, iar Camila simți cum cuvintele lui îi atingeau o parte din suflet pe care încercase să o protejeze. Leonardo, tu ești cel care mi-a schimbat viața. Dar ce vrei să faci cu a ta? Cât timp vei continua să te ascunzi în spatele răzbunării? Leonardo rămase tăcut, luptându-se cu emoțiile care începeau să iasă la suprafață. Pentru prima dată, părea că nu avea un răspuns pregătit. Nu trebuie să-mi răspunzi acum, continuă Camila. Dar dacă vrei să construiești ceva adevărat, trebuie să începi prin a lăsa trecutul să plece. Leonardo dădu din cap, dar rămase pe loc, privindu-o cum părăsește încet încăperea. În acea seară, gândurile lui erau mai tulburi ca niciodată. Planul său inițial, răzbunarea împotriva Clarei, părea acum nesemnificativ în comparație cu ceea ce simțea față de Camila. Dar își putea permite să lase garda jos? Între timp, Camila, în camera ei, simți că se apropie de un moment decisiv. Era ceva în privirea lui Leonardo, ceva ce nu mai văzuse. Poate că omul pe care încerca să-l înțeleagă era mai complicat decât și-ar fi imaginat. Iar legătura lor, născută dintr-un joc periculos, părea să devină mai profundă decât ar fi vrut să accepte. Ziua următoare începu într-o atmosferă diferită. Întâlnirea cu consorțiul fusese un succes, dar ceva între Leonardo și Camila se schimbase. În timp ce ea se pregătea să se întoarcă la São Paulo, Leonardo părea prins într-un conflict interior pe care nu reușea să-l mascheze complet. Pe drumul spre aeroport, tăcerea din mașină era grea. Camila, privind pe fereastră, încerca să-și ordoneze gândurile. Simțea că 30 de zile nu erau doar despre schimbarea ei, ci și despre transformarea lui Leonardo. Dar în ce direcție? Și mai ales, ce loc avea ea în viața lui după ce timpul lor împreună se încheia? Când avionul decola, Leonardo, așezat lângă ea, își drese glasul. Camila, am tot gândit la ce ai spus ieri, despre trecut, despre lăsatul lucrurilor în urmă. Ea își întoarse privirea spre el, surprinsă de inițiativa lui de a continua discuția. Și nu am toate răspunsurile, recunoscu el, pentru prima dată cu o sinceritate dezarmantă. Dar știu că răzbunarea împotriva Clarei nu m-a făcut fericit. A fost doar un paravan. Și tu ai fost cea care mi-a arătat asta. Camila, simți cum inima îi tresare. Era greu să-și păstreze calmul, dar îi răspunse încet. Nu poți construi ceva adevărat pe ruinele trecutului, dar poți începe de la zero, trebuie doar să vrei. Leonardo dădu din cap, privirea lui pierdută în norii de afară. Vreau să încerc, dar nu știu dacă sunt pregătit. Camila zâmbi slab, încercând să-i ofere sprijin fără să-l preseze. Nimeni nu e vreodată pregătit cu adevărat. Doar faci pasul și speri că drumul va deveni mai clar. Ajunși înapoi la vila din São Paulo, Leonardo dispăru în biroul său, lăsând-o pe Camila să-și petreacă restul serii singură. În timp ce se plimba prin grădină, reflectând la ce îi spusese, o voce familiară o întrerupse. Te adaptezi bine aici, spuse Matei, mâna dreaptă a lui Leonardo, apărând de nicăieri. Camila se întoarse, surprinsă. Matei era mereu discret, dar acum părea interesat de o conversație. Încerc, deși uneori mă întreb ce urmează. Matei o privi atent. Știi, l-am văzut pe Leonardo în multe situații dificile, dar niciodată nu l-am văzut atât de schimbat ca acum.
Cred că ai avut un impact asupra lui. Nu sunt sigură că asta e ceva bun, replică Camila, încercând să-și ascundă nesiguranța. Matei zâmbi ușor. Poate că e exact ce are nevoie. Dar ai grijă, Camila. Leonardo e un om complicat. Și oamenii complicați au un talent pentru a-și complica și mai mult viețile. Camila rămase tăcută. Vorbele lui Matei aveau sens, dar nu făceau decât să-i adâncească dilema. Ce loc avea ea în viața lui Leonardo după ce termenul înțelegerii lor se încheia? În zilele care urmară, tensiunea dintre Leonardo și Camila continuă să crească, dar într-un mod diferit. Nu mai era vorba despre conflict sau despre planurile lui de răzbunare. Era ceva mai profund, mai personal. Întreaga vilă părea să simtă această schimbare. Într-o seară, Leonardo o invită pe Camila la cină, lucru pe care nu-l mai făcuse de când semnaseră înțelegerea. Masa era aranjată cu grijă, iar atmosfera era mai intimă decât s-ar fi așteptat. Am vrut să-ți mulțumesc, spuse el privindu-o direct, pentru tot ce ai făcut în aceste săptămâni. Nu doar pentru mine, ci și pentru ceilalți. Ai transformat această înțelegere într-un lucru real, în ceva ce nu mă așteptam. Camila își ținu privirea fixată asupra lui, încercând să descifreze emoțiile din ochii lui. Și tu m-ai schimbat, Leonardo, dar nu știu dacă e suficient. Nu știu ce va urma. Leonardo ofta adânc, părând să cântărească fiecare cuvânt înainte de a vorbi. Nici eu nu știu. Dar știu un lucru, pentru prima dată nu vreau ca termenul acestor 30 de zile să se încheie. Camila simți un fior trecându-i prin tot corpul. Era clar că Leonardo nu glumea. Zidurile pe care le construise atâția ani se prăbușeau în fața ei. Dar întrebarea care o măcina rămânea. Era el cu adevărat pregătit să lase totul în urmă și să construiască ceva real? Și era ea dispusă să riște din nou? Cuvintele lui Leonardo o lăsaseră pe Camila fără replică. Își simțea inima bătând cu putere, dar reuși să-și păstreze calmul. Ridică privirea spre el, observând în ochii lui o vulnerabilitate rară. Nu era bărbatul rece și calculat pe care îl cunoscuse la început. Era un om care începea să înțeleagă ce înseamnă să fie sincer, atât cu el însuși, cât și cu ceilalți. Leonardo, începu ea cu vocea calmă, dar fermă, trebuie să înțelegi ceva. Acești 30 de zile au fost despre schimbare, dar nu doar pentru mine. Ai început acest joc cu un scop, dar acum pare că nici măcar tu nu mai știi care e acel scop. El dădu din cap, acceptând adevărul cuvintelor ei. Ai dreptate. Clara nu mai contează. Răzbunarea nu mai contează. Ce contează acum ești tu și ceea ce m-ai învățat. Camila își strânse mâinile sub masă, încercând să-și controleze emoțiile. Nu pot fi soluția la toate problemele tale, Leonardo. Dacă vrei ca ceea ce simțim să fie real, trebuie să fii pregătit să înfrunți totul. Până și părțile din tine pe care le-ai ascuns atâția ani. Leonardo tăcu câteva momente, privirea lui devenind mai întunecată, dar nu de furie, ci de o introspecție adâncă. Nu știu dacă sunt pregătit, dar vreau să încerc și vreau să o fac cu tine. Săptămâna finală a celor 30 de zile trecu într-o avalanșă de emoții. Camila simțea că fiecare moment petrecut alături de Leonardo era încărcat de o tensiune și o intimitate crescândă. Împărtășiră mese în tăcere, plimbări lungi prin grădini și discuții care păreau să atingă colțuri ascunse ale sufletelor lor. Însă fiecare zi care trecea îi aducea mai aproape de termenul final al înțelegerii lor, iar întrebarea despre ce urma să se întâmple plana constant asupra lor. În ultima noapte a înțelegerii, Camila stătea în camera ei, privind la o valiză deschisă. Își strângea lucrurile, pregătită să plece, dar gândurile îi erau un haos. Simțea că lasă ceva important în urmă, dar nu știa dacă putea să rămână. Era Leonardo pregătit să accepte ceea ce însemna să fie vulnerabil? Sau totul fusese doar un moment trecător de deschidere? Un ciocănit ușor se auzi la ușă. Era Leonardo. Îmbrăcat simplu, fără obiceiurile lui obișnuite de formalitate, părea mai uman decât îl văzuse vreodată.
Ochii lui întâlniră privirea ei, iar tăcerea dintre ei vorbi mai mult decât orice cuvinte. "Nu pleca," spuse el simplu, dar cu o intensitate care o făcu să înghețe. "Camila, vreau să rămâi. Nu pentru că avem o înțelegere, nu pentru că lumea crede că facem parte dintr-un joc, ci pentru că nu pot să-mi imaginez viața fără tine." Camila simți cum lacrimile îi umplu ochii, dar se forță să rămână fermă. "Leonardo, nu pot rămâne doar pentru cuvinte. Trebuie să-mi arăți că ești pregătit să fii altfel, că ești pregătit să-ți lași trecutul în urmă." El dădu din cap, iar în ochii lui se citea o hotărâre pe care nu o mai văzuse până atunci. "Atunci așteaptă-mă. Promit că voi face totul pentru a-ți demonstra asta." Câteva zile mai târziu, Camila se întorsese la viața ei simplă, dar gândurile îi erau constant la Leonardo. Fusese corectă cu el și cu ea însăși, dar despărțirea fusese mai grea decât își imaginase. În timp ce încerca să-și refacă viața, o știre neașteptată îi atrase atenția. Leonardo Costa își anunță retragerea din funcția de director general al companiei sale pentru a începe un nou capitol, citea titlul unui articol. În fotografii, chipul lui părea mai relaxat, iar declarația lui era plină de o sinceritate neașteptată. "Am realizat că succesul adevărat nu vine din câștiguri materiale, ci din ceea ce construim cu cei din jur. Acesta este momentul meu de a construi ceva real." În acel moment, Camila simți că lumea ei se clatină. Leonardo nu doar că spusese cuvinte, dar începuse să acționeze pentru a demonstra schimbarea. Și în adâncul sufletului știa că această poveste era departe de a se fi terminat. Camila stătea pe o bancă din parc, citind știrea despre Leonardo pe telefonul ei vechi. Cuvintele lui păreau ireale, dar fotografia din ziar arăta un bărbat diferit, mai liniștit, mai sincer. Își mușcă ușor buza, gândindu-se la ultima lor discuție. Fusese greu să-l lase în urmă, dar simțea că doar distanța îl putea ajuta să găsească adevăratul sens al schimbării. Telefonul vibra brusc, întrerupându-i gândurile. Numărul era necunoscut, dar răspunse instinctiv. "Camila." Vocea lui Leonardo era inconfundabilă, dar avea o notă nouă, caldă, care o făcu să tresară. "Ești ocupată?" "Leonardo?" întreba ea, luată pe neașteptate. Cum de mă suni?" "Pentru că nu am terminat ce aveam de spus," replică el calm, dar hotărât. "Sunt la câțiva pași de tine. Mă lași să vin să vorbim?" Camila privi în jur, iar la capătul aleii îl văzu pe Leonardo. Îmbrăcat simplu, cu o atitudine umilă, părea un om complet schimbat. Se apropie încet, iar ea simțea cum inima îi bătea cu putere. "Ce faci aici?" întrebă ea, încercând să-și mascheze emoțiile. "Am venit să-ți spun că am renunțat la tot ce mă ținea pe loc. Răzbunarea, trecutul, imaginea falsă. Am înțeles că tot ce căutam am găsit deja în tine și că niciun imperiu pe care l-am construit nu are valoare dacă nu pot să-l împart cu cineva care înseamnă ceva real pentru mine." Camila îl privi tăcută, emoțiile fiind prea puternice pentru a găsi cuvinte. "Am renunțat la funcție," continuă el, apropiindu-se. "Mi-am vândut acțiunile și am donat o mare parte pentru un proiect care să ajute oamenii care au fost în situația ta. O șansă la un nou început, la fel cum mi-ai oferit și tu mie." Ochii Camilei se umplură de lacrimi. "De ce ai făcut toate astea, Leonardo?" "Pentru că m-ai făcut să înțeleg că viața e mai mult decât ceea ce credeam, că oamenii merită mai mult decât să fie pioni într-un joc. Și pentru că tu ești singura care m-a făcut să simt că pot fi mai bun decât eram." Camila își șterse o lacrimă, încercând să-și recapete calmul. "Și acum ce vrei, Leonardo? Ce cauți de la mine?" El se apropie, privirea lui sinceră întâlnindu-i ochii. "Nu vreau să fiu altceva decât omul care îți merită încrederea și, poate, iubirea. Nu te rog să rămâi pentru ceea ce am sau ce pot să-ți ofer. Te rog să rămâi pentru ceea ce putem construi împreună." Camila rămase tăcută pentru câteva momente, dar în sufletul ei zidurile se prăbușeau. În fața ei nu mai era bărbatul care o privise cu dispreț și aroganță în prima zi. Era un om care învățase să accepte cine era, cu bune și rele.
Leonardo, spuse ea încet, cu o voce încărcată de emoție, schimbarea ta este cel mai frumos lucru pe care l-am văzut vreodată. Dar trebuie să înțelegi că nu e ușor să te deschizi din nou după ce ai fost rănit. Știu, replică el, întinzând mâna către ea. De aceea vreau să începem de la zero. Nu mai sunt omul care te-a ales ca parte a unui plan. Sunt cel care te alege pentru ceea ce ești. Camila îi luă mâna, iar un zâmbet cald îi lumină fața. Atunci să încercăm, împreună. Luni mai târziu, Camila și Leonardo lucrau cot la cot la un proiect destinat să sprijine oamenii care aveau nevoie de un nou început, exact cum făcuse și ea. Povestea lor devenise nu doar despre răzbunare sau supraviețuire, ci despre reconstrucție și iubire. Trecuseră de la două lumi complet opuse la crearea unei lumi noi, în care speranța și autenticitatea aveau să fie fundamentul. Iar acel nou început nu era doar al lor, ci și al celor pe care îi inspirau cu povestea lor.